suntem echipa Nitroman, o echipă plină de energie. Echipa noastră este formată din... Eu mă numesc Victor, am 9 ani și sunt pasionat de astronomie. Numele meu este Andrei Micu, eu sunt pasionat de robotică și am 8 ani. Eu mă numesc Radu și am 8 ani și sunt pasionat de programare. Eu sunt Alexandru și am 9 ani. Astăzi am să vă prezint cele 3 surse de energie regenerabilă: soarele, vântul și apa. Energia solară este captată cu panourile solare. Energia eoliană este captată de rotația eolianelor. Energia hidroelectrică este produsă de apa care cade din baraje. Eu sunt Victor, iar este colegul meu Radu și astăzi o să vă prezentăm alte idei ale noastre decât cele basic care le-a prezentat colegul nostru Alex acum câteva secunde. De aici va fi la colegul meu Radu. Prima sursă de energie regenerabilă pe care am identificat-o este masca, care transferă respirația în energie. A doua sursă regenerabilă care am identificat este senzor de ploaie care captează energia căderii picăturilor. Al treia mijloc de luat energie este în sălile de dans și sălile de sport, când sportivii și dansatorii dansează și fac sport, să fie niște senzori de mișcare sub parchet și când dansează să se aprindă becurile din capul senzorilor de sub parchet. Deci, lua eu și încă o idee a noastră care am avut-o despre o eoliană este un fel de eoliană care nu își mișcă așa paletele și își mișcă ca aripile unei păsări. Și iar cei care au inventat această idee i-au dat numele generatorul Vortex sau pasăre Silver String. Acest cartier este numit cartierul autonom. De ce? Pentru că își produce singur energia. Iar el are 4 zone. Zona de relaxare, zona case inteligente, zona de transport în comun, iar zona de energie. Zona aceasta de mijlocul de transport în comun, care tocmai a prezentat-o colegul meu Andrei, este folosită ca să reducă traficul, inclusiv emisiile de carbon. Ea se mișcă dintr-o parte în alta și oamenii care se deplasează cu ea pot avea o priveliște panoramică. Aceasta este o geocentrală care ia apa de sub pământ, apa încălzită de sub pământ și o transformă în energie. Acestea sunt niște antene de luat energia dintr-un satelit din spațiu. Aceste două eoliene, când bate vântul, elicile lor se învârt și produc energie. Aceasta este o eoliană mai mare, care
încarcă aceste baterii, iar șenila aceasta le duce până aici în cutia aceasta, iar semnul când le vedem se va mișca acest iad. Acestea sunt niște panouri solare care produc energie pentru tot cartierul. Aceasta este o stație de prelucrare a energiei, pentru că energia luată din panourile solare este mult prea mare, iar aici o prelucrează dintr-o energie foarte mare într-o energie normală. Aceste cabluri duc energia de la panourile acestea solare după ce a fost prelucrată până aici, iar aici este o parte prin care aceste antene își transmit energia una la alta și așa încarcă casele. Aici este partea cu case inteligente. De exemplu, aici sunt niște panouri care atunci când vin picuri de ploaie se transformă în energie. Aici avem niște case cu eoliene, iar aici avem un dancing floor, adică de fiecare dată când se mișcă cineva pe aici se produce energie și ajută să încărcăm această mașină automată. Partea de aici este zona de relaxare și acest pliagon este pentru toți copiii și aceasta este o stație de stocare și când vine o baterie înăuntru, se mișcă caruselul. Aici este un stand de mâncare care are aici o eoliană care ajută la încărcarea acestui telefon. Și aici este o arcadă de intrare cu niște panouri care fac energie din picături. V-ați dedicat timpul vostru liber, v-ați dedicat timpul pregătirii voastre pentru competiția First Lego League și tema de anul acesta am înțeles că a fost Super Powered, cea despre energii alternative. A fost obositor, a fost constructiv, ce v-a plăcut, ce nu v-a plăcut, ați mai participat? Ce ai, Alex, să ne spui? Mie mi-a plăcut foarte mult, mereu mi-a plăcut Lego. Eu m-am simțit minunat. Cred că aș mai participa în viitor. Poate că să continue Andrei. Eu am mai participat la o competiție împreună cu colegul meu, Radu, și ne-a plăcut foarte mult și am decis să participăm la această competiție pe nume First Lego League. Noi suntem la sesiunea sau divizia Explore și cum te-ai simțit? Eu m-am simțit foarte bine până acum. Robotica este o pasiune de-a mea și aproape zilnic mă joc cu Lego și programezi roboți. Și da, ce să zic, foarte Victor? Mie mi-a plăcut ok. Ce ți-a plăcut cel mai mult? Mi-a plăcut cel mai mult că am învățat mai multe lucruri și că am învățat mai multe tipuri de energie.
Le-ai recomandat copiilor să participe? Da. Mie mi-a plăcut foarte mult. Radu? Mie, într-adevăr, după cum a zis Andrei, am mai participat de la o competiție, atunci am dat locul 6 și anul acesta vrem să luăm locul 1 și dăm tot ce putem ca să luăm locul 1. A fost greu, a fost ușor? Cum ți s-a părut pregătirea? A fost ușor Da? și mi-a plăcut foarte mult, am râs și foarte mult. Ne-am jucat, prin joaca ne-am să facem chestia asta. Mie mi-a plăcut și foarte mult robotica pe care o facem. Asta a fost și pasiunea mea și atât. Mulțumim!